doamnelor și domnilor, sunt Elena Guțu, urmăriți emisiunea Obiectiv Comun. Pe timp de criză nu este loc de frică și panică, ci de empatie, bunăvoință și solidaritate. În aceste zile, gândul ne este la cei care își fac meseria, se află sub o mare presiune și activează pentru sănătatea și siguranța noastră. Vorbim despre medici, salvatori și nu numai. Ne gândim și la vârstnici, persoanele vulnerabile și în stare de risc, pentru care autoizolarea fără o mână de ajutor este o provocare greu de suportat. Discutăm astăzi despre responsabilitatea socială pe timp de criză. Tatiana Slivka este jurnalista TVR Moldova care a documentat faptele bune și este alături de mine pentru a ne oferi detalii. Bună seara, Tatiana! Bună seara, Elena! Bună seara și telespectatorilor noștri! Într-adevăr, traversăm o perioadă foarte dificilă și ar fi bine, zic, să conștientizăm cu toții acest moment. Într-adevăr, atunci când am încercat să documentez acest aspect al problemei, felul în care se implică societatea civilă într-o ajutorare a bătrânilor, a persoanelor care fac parte din grupurile de risc, am observat că în România, inclusiv în alte țări ale Europei, lumea a început să se mobilizeze pe rețelele de socializare, să-și dea o mână de ajutor, să găsească tot felul de soluții, iar la noi era cumva liniște. Probabil că era într-o primă perioadă când abia s-au închis și s-au interzis, poate mai bine zis, toate acțiunile și adunările în grupuri mari, atunci când abia s-a anunțat starea de carantină, stare în care fiecare dintre noi este bine să stăm acasă pentru ca să împiedicăm răspândirea acestui virus. Iată că în acest weekend lumea a început să se mobilizeze și asta m-a bucurat foarte mult. Inclusiv persoane publice, jurnaliști, dar și oameni simpli pe grupurile de socializare pe Facebook au încercat să găsească soluții și să vină în ajutorul medicilor, în ajutorul bătrânilor, să găsim soluții așa încât să depășim această criză. Să depășim împreună și să depășim prin ajutor. Un reportaj pe care l-a realizat colega mea Tatiana Slivka, vă invit să-l urmărim împreună. Organizația Mondială a Sănătății declară că pe timp de criză toate țările trebuie să găsească un echilibru între protejarea stării de sănătate, diminuarea impactului economic și social și respectarea drepturilor umane. Respectiv, fiecare cetățean trebuie să se implice în lupta împotriva COVID-19, susțin autoritățile Republicii Moldova. În situațiile de criză și anume în care se află Republica Moldova, se conturează valorile adevărate ale societății. În ultimele zile am observat o solidarizare cu medicii, o solidarizare care a venit din partea mediului de afaceri, din partea persoanelor fizice, prin susținerea acestora, prin organizarea unor prânzuri calde sau anumitor pauze pentru medicii care sunt pe prima linie. Vreau să-mi exprim recunoștința pentru persoanele proactive din punct de vedere social, care susțin sistemul de sănătate, și totodată vreau să-mi exprim gratitudinea pentru personalul medical, care profesionist își realizează activitatea, iar noi toți suntem cei care îi respectăm și care mizăm foarte mult pe asistența medicală calificată. Stimați concetățeni, dacă este vorba de solidarizarea eforturilor și dacă vrem cu adevărat să ajutăm medicii, stați acasă, ascultați de recomandările care sunt date de către medici. Un grup de cetățeni ai Republicii Moldova a creat o platformă de susținere a medicilor care luptă zi și noapte împotriva COVID-19. Autorii inițiativei își propun să asigure personalul medical cu alimente și alte produse de primă necesitate. Oamenii pot face donații accesând platforma gofundme.com. Campania a fost inițiată în cooperare cu Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale. În apelul grupului de inițiativă se spune: suntem prinși acum, probabil, în cea mai dificilă situație a generației noastre.
noastre. Unele generații trec prin războaie, altele prin dezastre naturale. Noi avem pandemie globală. În prezent, sistemul medical din țară ține piept acestei epidemii, dar soldații din linia întâi, medicii, au nevoie de sprijin, și psihologic, și material. Ce vrem să facem noi? Vrem să colectăm fonduri care ar putea fi redirecționate pentru a procura ce este nevoie pentru personalul medical din Republică care face față COVID-19. Din grupul de inițiativă fac parte Anatolul Tură, Ana Racu și Victoria Danford. Campania Împreună pentru Noi este de a uni toată societatea pentru a oferi cele necesare care nu sunt prevăzute de legislația Republicii Moldova pentru a le oferi medicilor, personalului medical, personalului tehnic, în situațiile de urgență, ambulanțelor, spitalelor strategice, apa, alimentarea corectă. Ne unim toți împreună pentru o cauză nobilă. Autorii platformei au discutat deja cu reprezentanții unui mare centru comercial care va livra produsele cumpărate la depozitele Centrului Național de Asistență Medicală Urgentă. De acolo, acestea vor fi repartizate în toate unitățile de urgență și spitalele strategice în care medicii luptă zi și noapte pentru salvarea vieții oamenilor infectați cu acest virus. Haideți să avem grijă de ei! Cunoaștem cu toții, suntem mulți plecați peste hotare, că nici într-o țară din lume nu se lasă tot pe seama statului. Societatea civilă, oamenii au un aport enorm pentru a ieși dintr-un impas mai mic sau mai mare. Sperăm că o să ne unim până într-atâta ca să reușim să mărim și paturile cu ventilatoare și echipament. Dar la moment haideți să facem ceea ce putem. Azi și nu mâine. Natalia Gânga s-a gândit să valorifice acest timp în care suntem obligați să stăm acasă. Și-a luat copiii și a mers în satul unde și-a petrecut primii ani de viață și a adunat gunoiul de pe malul râului Ichel, a curățat izvorul și imașul. Spune că încă mai este mult de lucru, dar se bucură că a reușit să facă un bine comunității și în același timp să ofere copiilor un exemplu de responsabilitate civică. Primăria Chișinău a scos pe trasee toate troleibuzele și autobuzele disponibile pentru a evita aglomerația. Autoritățile de la Chișinău au dispus ca în mijloacele de transport în comun să nu urce mai mult de 60 de persoane, iar în microbuze maximum 10-15 pasageri. Vârstnicii și persoanele cu nevoi speciale sunt îndemnați să nu iasă din casă. În ajutorul acestora vor veni la solicitare angajații Direcției Asistență Socială și voluntarii pentru a le cumpăra produse de strictă necesitate sau medicamente. În cadrul direcției a fost creată o celulă de criză ce va activa în toată perioada de carantină. Activitatea celulei va consta în informarea în masă a beneficiarilor de asistență socială despre măsurile de precauție privind prevenirea îmbolnăvirii cu COVID și monitorizarea zilnică a persoanelor în etate în special, și persoanelor cu nevoi speciale, persoanelor singuratice, lipsite de suport din partea copiilor, rudelor și altor persoane. Dar și, cum am spus până acum, asistență directă la domiciliu. Locuitorii capitalei care au nevoie de ajutor pot suna la linia verde 022 27 27 14. Angajații și voluntarii vor prelua mesajele și vor interveni în funcție de necesități. Ce este noul coronavirus și cum ne protejăm? Noul coronavirus este un virus care provoacă infecții respiratorii. Virusul se răspândește prin contactul cu o persoană bolnavă care tușește sau strănută, dar și prin picături de salivă sau scurgeri nazale. Pentru a vă proteja de infecție, spălați-vă cât mai des pe mâini cu apă și săpun sau folosiți un dezinfectant pe bază de alcool. Evitați să atingeți ochii, nasul sau gura. Dacă tușiți sau strănutați, acoperiți-vă gura și nasul cu un șervețel sau cu pliul cotului. Stați acasă dacă sunteți bolnav. Evitați locurile aglomerate și respectați distanța socială de cel puțin un metru. Evitați călătoriile în zonele afectate de noul virus. Simptomele bolii sunt febra, tusea, rinorea, respirația dificilă. Dacă aveți aceste simptome, sunați imediat medicul de familie. Dacă v-ați întors din zone cu coronavirus sau ați fost în contact cu persoane recent revenite și vă simțiți rău, apelați 112. Dragi telespectatori, astăzi vă prezentăm un maraton al faptelor bune, al responsabilității și solidarității sociale în dicționarul unui om. Începem de acolo de unde s-a născut veșnicia, de la sate. O salutăm pe doamna Nina Costiuc, primarul localității Budești. Doamna Costiuc, vă spunem bună seara! Bună seara!
Vă mulțumim că ne sunteți alături în aceste zile, pe lângă faptul că medicii și salvatorii sunt alături de victime și primarii sunt alături de localitățile lor. În primul rând vă întrebăm cât de conștienți sunt oamenii de la sate, de gravitatea situației. Vorbim despre acele persoane care poate nu au rețele sociale și care poate sunt puțin informate. Da, sigur că la Budești și, de fapt, ținem legătura cu toți primarii pe rețele de socializare, cu cei 18 primari avem legătură unii cu alții și ne împărtășim cu experiența. Am luat măsurile necesare, asistenții sociali, lucrătorii sociali care deservesc persoanele singuratice, sunt în toată ziua la legătură cu mine direct și dacă este necesar, suntem gata să prestăm prânzuri pentru cei care nu au posibilitate să-și pregătească mâncarea. În rest, cetățenii sunt conștienți, copiii sunt ținuți acasă, în locurile publice avem oameni care preîntâmpină copiii care încearcă să mai vină pe la terenurile de joacă. În rest ne ocupăm cu dezinfectarea locurilor publice. Ținem situația sub control. Avem veniți în localitate de peste hotare undeva 23 de persoane. Sunt preîntâmpinați și medicii de familie țin legătura cu ei directă, monitorizează situația, au rămas 6 sub control. Credem că numai prin responsabilitate civică, prin responsabilitatea fiecărui față de copiii și apropiații săi, vom învinge acest virus, fiindcă este foarte important să ieșim împreună, dar să fim uniți și cu multă, multă înțelepciune și răbdare. Acum, într-adevăr, mai mult ca niciodată avem nevoie să fim empatici și solidari. Doamna Costiuc, ne-ați povestit despre faptul că încercați să monitorizați practic toate aspectele și sănătatea publică și ajutorul social. Vă întreb dacă aveți cazuri în care și oamenii se mobilizează în ajutorarea grupurilor de risc, în ajutorarea bătrânilor sau a celor pentru care autoizolarea în singurătate acum ar fi o provocare. Sigur că noi ne-am mobilizat Centrul de Sănătate, surorile medicale, dar și cele surori medicale care sunt acasă la pensie, sunt gata să intre în acest grup de solidaritate și să ținem piept tuturor provocărilor. Este important ca oamenii să stea acasă, să stea acasă și să aibă grijă de copii. În rest, eu vreau să aduc mulțumiri medicilor, șoferilor care iese la lucru și vreau să spun că m-am străduit ca să, din partea primăriei, să transmitem fiecărui șofer dezinfectanți și să luăm măsurile necesare pentru ca oamenii să fie protejați. Doamna Costiuc, de când ați început practic aceste lucrări de salubrizare? De când ați început să mobilizați oamenii? Pentru că bănuiesc că nu ați așteptat până ca situația să se... Imediat, în data de 11-12 martie, am început să avem ședințele Comisiei Situații Excepționale, dar una este comisia, dar alta este implicarea fiecăruia, fiindcă una este șez în ședință, alta să faci lucruri concrete. Fiecare la locul lui de lucru și după responsabilități, și directorul grădiniții, directorul liceului,
directorul Centrului pentru Copii și Tineret, Cămin Cultural, Bibliotecă, toți agenții economici care sunt în localitate, sunt implicați în a păstra ordinea publică și a respecta cerințele de urgență care sunt puse în fața noastră de către guvern și de către organele abilitate. Practic, acum mai mult ca niciodată și agenții economici și persoanele adulte, toți încearcă să-și protejeze în primul rând bătrânii de la sate, pentru că ei cumva ar fi cei mai vulnerabili în fața acestui virus. Doamna Costiuc, ne-ați povestit despre măsurile de salubrizare, le-am auzit exemplele de la Budești, dar vă rugăm să veniți și cu un mesaj către ceilalți primari. Cu siguranță sunteți în permanentă conexiune cu primarii din alte localități. Cât de important este să vă responsabilizați toți împreună, nu doar câte unul, sau bănuiesc că este de responsabilitatea fiecărui primar acum să fie alături de fiecare localitate, în primul rând să informeze despre această situație și ulterior să vină cu măsurile de intervenție necesare. Noi avem pe Viber legătură unii cu alții. Chiar când nu găseam dezinfectanți și toate cele necesare, ne-am transmis telefoanele și am organizat procurarea dezinfectanților. Este important ca să ținem legătură și să ne ajutăm unii cu alții cu informații și chiar cu ajutor concret dacă este necesar. Doamna Costiuc, și la final vă rugăm să transmiteți un mesaj către localnicii dumneavoastră, dar și către toți ceilalți concetățeni care ne ascultă, să stea acasă, să fie vigilent și să fie responsabil social. Eu rog din toată inima, cu toată responsabilitatea, suntem într-o perioadă prin care nu am mai trecut în viața noastră. Și așa cum când cine ține minte Cernobâlul, era la fel ceva necunoscut, ceea ce nu se simte, nu se vede, nu miroase, dar prin ce greutăți și care au fost consecințele Cernobâlului, le avem și astăzi după atâția ani, din 1986 încoace. Așa este și cu acest virus necunoscut, o ciumă a veacului 21, și noi trebuie să ne dăm seama că depinde de fiecare din noi, de fiecare din noi. Nu trebuie să învinuim guvernele sau conducerea. La moment astăzi depinde de fiecare din noi să menținem, să respectăm cerințele de igienizare, de protejare și sigur că de nu a avut contact cu mai mulți oameni împreună. Noi astăzi avem și decesuri și sigur că este ieșit din comun ca să nu faci praznici, să nu te duci, să ți-ai rămas bun cu oamenii care dragi, dar se cere de la noi ca să fim foarte responsabili și pe vremurile care mai bune vom face și vom organiza și praznici ca să pomenim pe cei care se duc din viață, dar astăzi trebuie să îndeplinim, să respectăm cerințele, să stăm acasă și cât de posibil să evităm întâlnirile în masă. Doamna Costiuc, vă mulțumim frumos pentru intervenție și nu uitați că și primarii, la fel ca și medicii și salvatorii, sunt acum în prima linie în lupta cu COVID-19. Vă mulțumim, o seară frumoasă, vă dorim și numai sănătate. Da, sănătate la toți și mulțumesc de susținere. Cu mare drag. Mulțumesc mass media, fiindcă este foarte important toate informațiile și deci anunțurile care le
transmiteți. Mulțumesc dumneavoastră la fel. Mulțumim și dumneavoastră. Într-adevăr, toți încercăm să ne facem responsabil meseria. De bătrâni și de vecini în situație de risc, din bloc sau din mahala, ne îndeamnă să avem grijă și activiștii sociali, inclusiv din mediul online. Vorbim despre exemplul pe care ni-l oferă Vitalie Sprinceană și Lilia Nenescu. Aceștia au afișat pe ușa blocului un anunț în care se arată disponibil să meargă la cumpărături sau farmacie în locul vecinilor lor în vârstă. Discutăm prin telefon cu Vitalie Sprinceană chiar acum. Vă spunem bună seara! Bună seara! Domnul Sprânceană, vă rugăm să ne povestiți în ce constă acest apel pe care, practic, prin care practic doriți să veniți cu o mână de ajutor vecinilor în vârstă. Da, acest apel e tot în spiritul antivorbitoare care pomenea despre solidaritate și despre faptul că trăim un moment atât de complicat, de o anvergură atât de complexă, încât nu trebuie să ne încredem, să așteptăm doar intervenția autorităților, ci cred că suntem într-un fel obligați noi toți ca locuitori a orașului, ca cetățeni, ca oameni, dacă vreți, în primul rând. Și deci apelul nostru care l-am pus pe ușa blocului, de fapt un îndemn la vecinii care nu se pot deplasa în această situație de carantină, care sunt mai expuși riscului, care sunt în grupurile mai vulnerabile. Deci noi am pus un afiș în care ne exprimam deschiderea și îndemnam să apeleze la noi în caz că au nevoie să meargă să facă cumpărături, să ducă gunoiul și alte lucruri, chestii mărunte, care nu ne spar cumva ușoare, dar pentru tare multă lume, inclusiv aceste lucruri, sunt destul de complicate și cam asta. Deci nu e nimic într-un sens eroic, e ceea ce credem noi că ar trebui să facă fiecare om, indiferent unde se află acum. Pe lângă acest ajutor de la ușa blocului pe care îl oferiți, știu că cumva totul s-a extins și în mediul online, acolo unde încercați să oferiți cât mai multe servicii, să adunați cât mai mulți oameni. Despre ce este vorba? În mediul online noi am încercat partea bună partea bună acestei crize, și îmi cer scuze pentru că ar putea suna nu știu cum, dar e că într-un sens a scos foarte multe lucruri bune din oameni și am văzut mai multe inițiative. Unul dintre lucrurile pe care vrem noi să le facem este să adunăm pe un document toate aceste inițiative, așa încât oamenii care doresc să-și propună servicii de voluntariat sau vor să apeleze sau vor să vadă ce se întâmplă, vor să contribuie să alături la o cauză, să știe direct cui se adresează, pentru că, mă rog, cred că ați pomenit, sunt deja șoferi care își oferă sprijinul pentru a-i transporta pe medici, întreprinderi, companii care sunt gata și deja prestează prânzuri calde pentru medici, pentru persoane vulnerabile. Și deci noi încercăm asta să facem, ce mai facem, mai traducem lucrăm acum la mai multe traduceri despre alte inițiative și forme de ajutorare reciprocă care se întâmplă în orașele care deja se află în pandemie. Noi credem că e un moment foarte bun acum aș de a învăța din mers de la orașul care deja se confruntă cu această situație, plus încercăm să asistăm, dacă vreți, să ajutăm și autoritățile. Deci credem că, într-un sens, această pandemie nu tablurează cumva în multe feluri linia asta autorități, cetățean, și ne face pe toți coresponsabili într-o măsură foarte mare. Noi toți suntem într-un fel responsabili de noi, de vecinii noștri, de viitorul nostru ca societate. Domnul Sprânceană, vă mulțumim frumos pentru ceea ce faceți și pentru această intervenție, pentru că nu este vorba doar despre un ajutor în unele treburi menajere casnice, ci într-adevăr încercați să scoateți ceea ce este mai frumos din oameni. Și pentru că ați menționat despre mai multe exemple, inclusiv despre faptul că unele companii de taxi oferă servicii gratuit, într-adevăr mai multe persoane din Republica Moldova, printre care și o firmă de taxi, le vin în ajutor medicilor în lupta împotriva coronavirusului. Aceștia pun la dispoziție transport gratuit pentru deplasarea la muncă și înapoi spre casă. Cum funcționează totul, aflați în reportaj. Eugen Baran este manager la o firmă privată din capitală. E conștient de munca enormă depusă de medici în această perioadă și își dorește să le ofere o mână de ajutor. Cum luând în considerație că medicii se confruntă cu o problemă destul de gravă și sunt primul val care țin pieptul în lupta cu coronavirus,
probabil că au cel mai mare nevoie de ajutor din partea populației, hai să zic așa. Cu altceva nu prea am cu ce ajuta și m-am gândit că ar fi o soluție cel puțin cu transport, să-i transport de la servici, la servici, dacă e necesitate. Pentru a se putea deplasa cu Eugen, instrucțiunile sunt simple. Medicii trebuie să scrie un mesaj la numărul de telefon 068-444-620. În caz dacă un medic are nevoie să fie deplasat de la servici sau la servici, poate să-mi lase un mesaj sau să mă contacteze direct pe numărul de telefon, care la fel e lăsat în anunț. De la orele 10 până la orele 7 seara sunt disponibil, sunt în oraș, iar în caz dacă e nevoie extra ore, de dorit să fie preventiv, să fiu anunțat. Tânărul are și un îndemn atât pentru medici cât și pentru societate. Îndemn pentru medici, curaj și pentru restul oamenilor să se respecte regulile carantinei și dacă e cazul să fie de folos și de ajutor celor care chiar o au nevoie. Totodată o firmă de taxi a anunțat că pune la dispoziție 900 de automobile care vor transporta gratuit cadrele medicale. Am observat mai multe exemple, vorbim despre firme de taxi, vorbim despre primari, vorbim despre tineri, vorbim despre persoanele adulte care vor să aibă grijă de vecinul său în vârstă, de vecinul său din Mahala. Tatiana, cine se mai implică și cum o fac? Cu adevărat, asistăm așa la o uniune a tuturor forțelor. Oamenii își dau mână cu mână și își doresc cu adevărat să vină în ajutorul aproapelui, dacă pot spune așa. Aici pot să mai aduc un exemplu și vreau să menționez acele croitorese care au încercat să coase aceste măști atât de indispensabile, care nu se găsesc, din păcate, în farmacii, pentru că cererea este foarte mare, dar așa cum spunea și invitatul emisiunii de ieri, aceste măști sunt foarte importante pentru ca să rupem lanțul infecției. Da. Și iată că unele croitorese au încercat să se reprofileze și să vină în ajutorul clienților, oamenilor care le pot apela, le găsesc și pe Facebook și își pot procura aceste măști, care de altfel nu sunt de unică folosință. Ele pot fi purtate, spălate, după care călcate, dezinfectate cu clor și din nou purtate. Este un moment extrem de important și cred că trebuie să conștientizăm cu toții că dacă vrem să luptăm și să avem eficiență în acest caz, trebuie să purtăm fiecare cum poate, diferit, cineva să coase măști, cineva să ducă un prânz cald, cineva să ofere mașina pe care o deține în mod absolut gratuit. Continuăm acest maraton al faptelor bune. Continuăm discuția cu Olga Țepordei, care alături de mai multe persoane publice, de asemenea, s-a oferit să ducă un prânz medicilor care zi de zi sunt la slujbă. Bună seara, doamna Țepordei! Bună seara! V-ați oferit să veniți în ajutorul medicilor, cei care stau de gardă zi și noapte pentru a salva vieți. În ce constă acest sprijin? Deci am fost contactată, cred că duminică seară, de alți colegi de breaslaia dumneavoastră. M-a contactat Ilie Lozan și mi-a zis povestea că medicii efectiv nu au timp și nici de gătit, nici să iasă la magazin pentru că sunt implicați foarte mult cu pacienții. Și de asta cred că orice persoană care era în locul meu era să procedeze la fel, pentru că am foarte multe tangențe cu domeniul Horeca. Ne-am mobilizat și am zis că putem să oferim prânzul medicilor cald, gustos, ca să-i putem umple cu energie să-și facă slujba mai departe. Cum este livrată mâncarea medicilor și, practic, care sunt acele alimente care sunt permise să fie transportate la spital? Deci mâncarea este livrată din restaurante, deci în condiții absolut așa cum trebuie să fie, deci fiecare porție de mâncare este ambalată separat în ambalaje de unică folosință. Ceea ce am livrat astăzi, de exemplu, la spitalul de boli contagioase la copii, a fost o supă de lintie, un piept de pui cu pireu de cartofi, broccoli sotat, deci cam asta este. Deci în fiecare zi este diferit, pentru că fiecare zi tot se alătură mai multă lume. Astăzi, nu știu, am avut prânzul cu Meeting Point și ProImobil s-a aliniat să meargă să ducă la spitalul de urgență. Deci în fiecare zi se alătură noi companii, noi localuri, tot mai multă lume.
Este practic o perioadă în care putem da de dovadă de empatie, solidaritate și unitate între noi semenii. Cum ar putea să se implice și cei care ne urmăresc, cei care ar dori să vă urmeze exemplu, pe cine ar trebui să contacteze? Da, deci pot să mă contacteze direct pe mine, fie pe Instagram, fie pe Facebook. Eu am numărul de telefon. Deja astăzi s-a organizat cumva tot acest proces centralizat, pentru că până acum, ieri și astăzi, eu am fost cea care a coordonat unde și la ce spital, cine o să livreze, câte porții. Deci am discutat nemijlocit cu șefii spitalelor, patru spitale care au fost implicate, care au avut nevoie, mai bine spus, și respectivul teror o să fie... Alo? Da, da, vă rog să continuați. Vă auzim. Da, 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 da. Respectiv, ulterior, de la Ministerul Sănătății este dedicată o persoană specială care o să se ocupe de acest grafic, de acest, dar pot să ofer contacte absolut oricine dorește. Exact așa, ieri, alaltă ieri și astăzi chiar m-au contactat o sumedenie de companii, o sumedenie de oameni care vor să se alăture aceste inițiative și fiecare, deci, au idei diferite, de la a oferi un prânz până la a cumpăra un aparat din ăsta care este necesar acum la moment, da? De asta toate aceste persoane sunt redirecționate către persoanele care se ocupă nemijlocit, cine de achiziții, cine de prânzuri și tot așa. Practic este și o muncă de logistică enormă și, Volga, vă felicităm frumos pentru această inițiativă și pentru curajul de a o duce până la capăt. Aveți toată recunoștința noastră. Vă mulțumim frumos pentru intervenție. Vă mulțumim. Totul se face cu oameni și pentru oameni și țin să le mulțumesc și tuturor celor care s-au alăturat aceste inițiative, nu au dormit nopțile, au scos oamenii la lucru ca să pregătească aceste prânzuri și sunt sigură că tot ce e mai frumos urmează și e foarte plăcut și liniștit să știi că ai alături o armată de oameni care pot să se implice în astfel de momente. Mulțumim pentru implicare și mai mult pentru aceste gânduri. Și vă mulțumesc mult pentru că mediatizați acest lucru și pentru că îndemnați tot mai multă lume să se implice. Sperăm într-adevăr că tot ce este mai frumos urmează și încercăm și noi să ne facem datoria. Mulțumim și numai succes în ceea ce faceți. Și eu vă mulțumesc și dumneavoastră. La revedere! Și pentru că am tot vorbit despre persoanele publice, despre oamenii de afaceri, în continuare vorbim și despre forța motrice a unei societăți, adică despre tineri. Pe timp de criză sau pe timp de pace, tinerii sunt cei care au nu doar un cuvânt de spus, dar și de oferit o mână de ajutor. În această perioadă, pentru a ne proteja pe noi și familiile noastre, trebuie să ne asigurăm că persoanele în vârstă și cele vulnerabile au toate lucrurile necesare pentru a nu ieși din casă. Vă invit să urmărim un exemplu al unor tineri din București. În această perioadă, una dintre cele mai vulnerabile categorii sunt vârstnicii. Pentru a se asigura că au toate cele necesare, tinerii voluntari din Asociația Studenților la Construcții din București s-au mobilizat și sunt alături de oamenii în etate. Ei preiau comenzi de produse alimentare și medicamente de la vârstnici și le livrează la ușa lor. A doua zi consecutivă la datorie, la voluntariat. Mergem în Titan. În Titan? La un domn care are neapărat nevoie de alimente, în principal. Da, da. Am înțeles că este operat la gât sau ceva de genul. Ceva de genul. Contează mai puțin. Ideea e să ajutăm. E deja a doua zi a campaniei noastre și voluntarii noștri de par neobosiți. Încă de la primele ore ale zilei au început să preia comenzi și să le livreze către persoanele care au nevoie. Hai să vedem cum decurge. Suntem așteptați. Mai devreme ne-a sunat o doamnă care avea nevoie de ceva medicamente. Noi acum am venit să-i le lăsăm în siguranță de prima. Voluntarii livratori pot fi apelați de persoanele care au peste 50 de ani sau suferă de probleme de sănătate, categorii vulnerabile la COVID-19. Campania se desfășoară deja în București, Iași, Târgoviște, Timișoara, Buzău, Botoșani, Slatina și alte orașe din România.
vrea. Uite, a venit ziua 2, vrei să faci o faptă bună, hai și tu cu noi. Nu mai sta degeaba, vino cu noi, hai să pornim treaba, că avem de treabă. Terminăm livrarea, mergem mai departe acasă, ca să ne dezinfectăm fără pe masă. Mergem mai departe că toate e bine, da, și după asta ne vedem la Unirii, mergem la Unirii să ajutăm o doamnă care vrea să facă bine. Frate, nu e mamă, cred, da, stai puțin acum că ți-o zic direct, da. Suntem voluntari ai SCB, peste tot ne mergem bine. Noi, frate, ne gândim pe masă, omul ce pune, dacă este frică, dacă e copil sau e vreo bunică și e nu vrea să iasă din casă, însă frate trebuie să pună și ea ceva pe masă. Vorbim chiar în aceste clipe cu unul dintre tinerii pe care i-ați revăzut în reportaj. Este vorba despre Costică Pulbere, voluntar Asociația Studenților la Construcții. Bună seara! Bună ziua! Costică, cum v-a venit ideea inițierii unei asemenea campanii, precum este Studenții Livrează? Ideea a venit președintele asociației, sau unul din membrii din conducerea asociației. Ne-am hotărât foarte rapid să o implementăm și de a doua zi a început treaba propriu-zisă care se vede. Practic e o campanie care s-a extins în toată țara. Cât de receptivi au fost tinerii voluntarii să se implice? Foarte receptiv. Foarte mulți oameni ne-au sunat și ne-au spus vrem să vă ajutăm. Chiar dacă nu puteau ieși din casă să vină cu noi pe teren să ne ajute, unii ne-au ajutat cu bani, cu sfaturi, cu recomandări, în toate felurile. A fost o mobilizare generală, am rămas plăcut impresionat de mobilizarea din societate și de ajutorul pe care l-am primit din foarte multe direcții. Nu sunteți doar studenții care livrează produse alimentare, pentru că livrați și emoții, am văzut asta în reportaj. Cum reacționează bătrânii? Ăla cred că este cel mai emoționant moment din timpul livrărilor, momentul în care ne întâlnim cu bătrânii, pentru că se citește emoția pe fața lor, mai au puțin și încep să plângă, ne mulțumesc, ne urează multă sănătate, tot binele din lume. Ăla e momentul în care noi ne întorcăm cu energia de care avem nevoie pentru a merge mai departe. Chiar e un moment emoționant. Costică, cum funcționează totul? Din momentul în care bătrânii vă încredințează această misiune, veniți voi, le povestiți cine sunteți sau cum are loc acest circuit? Oamenii când află de noi, află pentru că știu ce facem. Ei ne sună, noi avem câteva fete voluntare care stau la telefon, preiau comenzile, apoi într-un grup online pe care îl avem, postează comanda împreună cu numele beneficiarului, numărul de telefon, adresa și câteva detalii importante ca să știm cum tratăm situația respectivă. Fiecare livrare în parte e diferită. După ce voluntarii care au preluat comenzile au făcut postarea pe grupul respectiv, voluntarii care livrează intră, lăsăm un comentariu, fac eu comanda asta, apoi mergem, facem cumpărăturile, mergem acasă, livrăm și după încheiem livrarea. Cum vă pot găsi tinerii, cei care ar dori de asemenea să se alăture acestei campanii, care ar dori într-adevăr să livreze și ei nu doar produse alimentare, dar și emoții persoanelor vârstnice? Cei care vor să ne ajute, e foarte important. Am dorit să ne ajute tinerii până în 35 de ani, care nu suferă de nicio afecțiune cronică pentru a nu complica lucrurile în cazul, Doamne ferește, a unei infectări cu coronavirus. Și totuși tinerii să nu locuiască în casă cu bătrâni pentru a nu expune. Iar dacă vor să ne ajute, tot ce trebuie să facă este să intre pe site-ul ascb.ro sau pe pagina noastră de Facebook, Asociația Studenților la Construcții din București. Și acolo vor găsi afișele, să ne contacteze la oricare din numerele de pe afiș, chiar și în mesaj privat pe Facebook-ul personal, să ia legătura cu noi și de acolo o să îi atașăm grupului mai departe. Costică, de obicei, ce conține acel coș de produse pe care le oferiți acestor tineri în etate? În mare parte, bunuri, serviciile de care au oameni nevoie se împart în două, alimente și medicamente. Alimentele, în principal, sunt alimentele de bază. Vorbim aici de apă, vorbim de legume, carne, paste, făină, în mare parte alimente de bază.
iar la medicamente în funcție de afecțiunile omului. Ne-au sunat și bătrâni cu probleme cardiace, care aveau nevoie de pastile pentru inimă, diabetici, oameni care au probleme cu tiroidea, dar indiferent de ce au nevoie oamenii, noi facem tot posibilul să găsim ce au nevoie și să le livrăm. Și la final nu aș putea să nu te rog să faci un îndemn către ceilalți tineri care acum sunt în autoizolare acasă și ar putea să vă urmeze exemplu și chiar poate ar trebui în mod responsabil să o facă. Noi suntem tineri, suntem cel mai puțin predispuși la infecția cu nou virus și în vremurile astea în care stăm foarte mult acasă și avem foarte mult timp liber, ar trebui să ne gândim la cei care, într-adevăr, au nevoie de un ajutor pe care noi îl putem oferi cu cele mai mici riscuri. Așa că haideți alături de noi, haideți să facem o faptă bună și să schimbăm lumea în bine. Costică, îți mulțumim frumos pentru această intervenție, dar și mai mult pentru emoțiile pe care le livrați, pentru că nu livrați doar stare de bine, dar livrați în primul rând speranță celor care cu siguranță vă așteaptă de fiecare dată. Mulțumim, o seară frumoasă! Mulțumim și noi pentru interesul acordat. Numai bine! Numai bine! Pe lângă tinerii pe care i-am revăzut, pe lângă antreprenorii și persoanele publice din România, dar și din întreaga lume, îndeamnă societatea civilă să se implice pe diferite dimensiuni și să-și ofere ajutorul fiecare cum poate. De exemplu, italianca Ciara Ferrani, blogheriță și creatoare de modă, sau fotbalistul portughez Cristiano Ronaldo, au decis să-și transforme hotelurile în zonă de carantină pentru bolnavii de COVID-19. Mai multe exemple aflați în reportaj. Pe măsură ce coronavirusul continuă să se răspândească, guvernele lumii au luat măsuri drastice pentru a încerca să oprească acest fenomen. În majoritatea statelor se desfășoară campanii publice de informare și educare prin intermediul presei, autorităților locale și campaniilor. Instituțiile publice recomandă angajaților, mai ales celor care au deja probleme de sănătate, care îi pun în categoria de risc în cazul infectării cu coronavirus, să lucreze de acasă sau să-și ia concediu medical. Se desfășoară campanii de pregătire a medicilor generaliști, a clinicilor și spitalelor pentru a depista, tria și trata persoanele infectate. Persoanele publice îndeamnă societatea civilă să se implice și să ofere ajutor. După ce a făcut o scrisoare deschisă către Ministerul Sănătății din România, Andreea Marin s-a implicat în lupta cu epidemia de coronavirus prin campania Prețuiește viața. Din banii donați vor fi achiziționate consumabile, echipamente medicale sau produse necesare categoriilor vulnerabile, personalului medical sau instituțiilor care îngrijesc persoane în vârstă, cele mai slabe în fața virusului. O parte din donații va fi folosită pentru dotarea spitalelor, a centrelor de carantină și pentru construirea centrelor de triaj. Și Asociația Zi de Bine din România desfășoară o campanie de colectare de fonduri pentru a cumpăra containere în care să fie amenajate camere de primire a urgențelor la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase din Brașov. Italianca Ciara Ferrani, blogheriță și creatoare de modă, a reușit să-și mobilizeze comunitatea din mediul online și să adune în mai puțin de 24 de ore aproximativ 3 milioane de dolari. Banii au fost strânși pentru Italia în contextul crizei majore prin care trece din cauza epidemiei de coronavirus. Ea a făcut o donație de 100.000 de euro. La rândul său, fotbalistul portughez Cristiano Ronaldo a decis să-și transforme hotelurile în zone de carantină pentru bolnavii de COVID-19. Celebrul fotbalist va plăti medicii și asistentele din buzunarul său. Oamenii publici pe care i-ați văzut în reportaj au reușit să mobilizeze masele pe online și în cazul pe care vi-l prezentăm în continuare, de asemenea totul a început de la un grup creat pe pagina de Facebook. Victoria Danford, Anatol Untură și Ana Racu au lansat o campanie de strângere de fonduri pentru susținerea eroilor implicați în lupta cu pandemia de COVID-19, personalul medical. Discutăm prin Skype cu doamna Ana Racu, membru Comitetul ONU împotriva torturii, dar și activist social în acest caz. Doamna Racu, vă spunem bună seara! Bună seara! Sunt să vă salut! Apreciem campania, felicitări pentru idee. Vă rog să ne povestiți cum a apărut această inițiativă. Știți cum nevoia generează anumite reacții sau acțiuni. Avem o situație specială în țară, nu este o noutate pentru nimeni. Este o ocazie unică de a ne mobiliza forțele, să vedem ce putem face astfel încât
să ajutăm pe cei care sunt pe prima linie. Și când vorbesc asta, vorbesc de tot ce înseamnă cadre medicale, medici, asistente medicale, infermieri, personal de laborator, șoferi de ambulanță, personal tehnic, toți cei care cu atâta diligență și cu atâta profesionalism în aceste zile încearcă să facă față situației deloc ușoare. Și o ocazie cu care am lansat această platformă împreună pentru voi, prin care ne dorim să colectăm fonduri care vor merge strict pentru necesitățile sistemului medical. Suntem în legătură permanentă cu Ministerul Sănătății pentru a identifica necesitățile medicilor, dar trebuie să fim foarte conștienți că ele se modifică de la o zi de la alta, în funcție de numărul de pacienți care vin cu adresări, pentru că pe fundalul isteriei cu acest virus, mai adresabilitatea către medici a crescut foarte mare. Medicii sunt supra-solicitați. Noi, tot ce putem face noi, să stăm acasă, în izolare, și astfel îi ajutăm foarte mult pe acești medici ca să-și facă meseria cât mai bună. Ei sunt eroii noștri, trebuie să fim conștienți de acest lucru și să-i ajutăm cu ce putem. Doamna Racu, cine vă ajută să identificați necesitățile personalului din sistemul medical? Lucrăm la direct cu instituțiile medicale și Ministerul Sănătății pentru a identifica necesitățile. Necesitățile se pot modifica de la o zi la alta. Deci există o mare necesitate acum de echipamente de protecție, dezinfectanți, dar totodată încercăm să vedem care sunt necesitățile și pentru produse alimentare, apă, consumabile, oricare ar fi acestea, pentru că imaginați-vă, oamenii ăștia s-au conectați pe linia, să zicem, frontului, 24 din 24. Ei sunt oameni ca și noi, au necesități de a bea o cafea, de a-și cumpăra o sticlă de apă, dar ei nu au posibilitatea fizic să facă acest lucru pentru că ei stau la garda vieților noastre și noi trebuie să-i ajutăm să fie funcționali, ca ei să fie capabili să ne ajute pe noi să ne luptăm cu această situație. Vreau pe această ocazie încă o dată să fac un apel la cei care ne aud. Oamenii tratează cu foarte mare neseriozitate riscurile acestei pandemii. Unii cred foarte naiv că pe noi nu o să ne afecteze, cumva eu trec peste asta. Pentru cei tineri s-ar putea chiar să nu fie o problemă și să treacă mult mai ușor prin această formă de virus. Gravitatea vine cu cei care au anumite probleme de ordin cardiac, oamenii care au o anumită vârstă înaintată, cei care au probleme de glicemie și așa mai departe. Și din cauza fluxului mare de pacienți, noi riscăm să creăm o situație foarte dificilă pentru medicii noștri. Pentru că dacă, chiar și dacă ei sunt eroi sau sunt zei, ei au o capacitate limitată de a ne ajuta și pentru asta trebuie să fim noi la rândul nostru foarte responsabili și disciplinați ca să putem să depășim această situație cu demnitate și cu cât mai puține pierderi. Doamna Racu, cum se pot implica cei care ne ascultă? Care ar fi traiectoria pe care ar trebui să o urmeze? Cum pot dona? Ar putea să o facă pe Facebook? Ar putea deci să o facă prin PayPal? Da, mersi foarte frumos pentru întrebare. Deci am lansat această inițiativă, platformă de colectare de fonduri împreună pentru voi, pe rețelele de socializare. Este acum, mă bucur pe această ocazie și țin să mulțumesc tuturor jurnaliștilor implicați activ în promovarea platformei noastre, pentru că de fiecare din noi depinde, dacă vreți, soarta țării. Iată, acesta este un moment cardinal sau crucial în care putem să demonstrăm că noi ne putem mobiliza ca națiune în jurul unei idei. Putem coaliza lângă ideea asta de a ne salva, de a salva părinții sau bunicii noștri care sunt în grupul de risc. Și deci, acum, ca să fie și mai simplu colectarea de fonduri, ne-am asociat cu cofondatoarea platformei Caritatea MD, cunoscută în Republica Moldova pentru colectare de fonduri pe domeniul sănătății, pentru că am avut niște probleme tehnice ieri când am lansat campania și era un pic mai dificil de colectat fondurile pe platforma respectivă. Respectiv, noi am trecut pe Caritatea MD. Rămânem valabile fondurile sau platformele anunțate și ieri, dar pentru cei care vor să facă într-un mod mai lejer cu donația, mă refer, deci pot să utilizeze platforma Caritatea MD, unde veți vedea campania noastră împreună pentru voi. Este o inițiativă civică, este o, dacă vreți, o inițiativă pornită din cele mai
nobile sau, cum să zic, sincere manifestări pentru a susține cadrele medicale din Republica Moldova și este o inițiativă. La moment suntem, ar veni patru oameni, este vorba de Anatol Untură, este vorba de Victoria Danford și doamna Svetlana Sensus, cei care încercăm să venim cu un suport real. Italienii cântă la balcoane, spaniolii aplaudă pe străzi, din balcoane medicilor. Noi încercăm să le venim în ajutor, să acoperim măcar o parte din necesitățile de care au mare nevoie la această etapă de grea încercare pentru Republica asta. Moldova și nu numai. Doamna Racu, într-adevăr, este vorba despre o mână de oameni care încearcă să ofere un exemplu și vă mulțumim, aveți recunoștința noastră pentru acest lucru, pentru că ceea ce faceți, ne ajutați, trecem cu multă demnitate de această perioadă de criză. Vă mulțumim. Recunoștința noastră trebuie să meargă în primul rând acum față de medici. Ei sunt pe prima linie. În egală măsură sunt implicați mai multe autorități și polițiștii își fac meseria, încearcă de răspiri mai multă lume să se conecteze, dar cei care sunt sub bătaia focului cel mai mult acum sunt medicii, asistentele medicale, personalul de laborator, șoferii de ambulanță, personalul tehnic, toți cei care sunt implicați în acest proces deloc ușor. Dreptate aveți, vă mulțumim, vă dorim o seară frumoasă în continuare și ori de câte ori aveți nevoie, mizați pe ajutorul nostru, cel puțin în informare. Mulțumim, împreună numai bine. Pentru voi, medicii. Împreună putem realiza într-adevăr lucruri frumoase și sperăm să ne amintim cu brio de această perioadă atunci când va fi mai bine. Tatiana, după acest maraton al faptelor bune, te întreb cât de important este ca în această perioadă, într-adevăr, să fim solidari, să fim empatici și să dăruim nu doar ajutor, dar și speranță și astfel încât toți cei care ne ascultă să urmeze aceste exemple. Cu adevărat, este o perioadă în care am putea fiecare dintre noi să ne revizuim prioritățile. Este o perioadă în care am putea să ne gândim nu doar la noi, dar și la cei din preajma noastră, pentru că este foarte important ca fiecare verigă a societății noastre să fie puternică. Este o perioadă în care putem sta acasă și trebuie să stăm acasă, să valorificăm acest timp, să-l petrecem împreună cu familia noastră, să ne revizuim poate și pasiunile, hobby-urile și să urmăm cu strictețe recomandările autorităților pentru ca să ajungem mâine, poimâine, să ne îmbrățișăm și să fim cu toții la oaltă. Mulțumim mult, Tatiana, doamnelor, domnilor, să fim empatici și să privim cu nădejde spre viitor. Să ne implicăm și să nu uităm că de felul în care ne comportăm astăzi depinde sănătatea noastră de mâine. Sperăm că v-am convins. O seară frumoasă!